veți găsi în cadrul documentului și modul în care bistrițenii, prin banii lor, i-au școlarizat pe cei de la PDL, în mod ilegal și, sigur, colegul meu, administratorul public a județului, vă va prezenta și măsurile care le-am impus după acest audit. La punctul 10 sunt constatate nereguli în achitarea costurilor pentru studiile de masterat. Aici vorbim despre cel puțin 3 salariați care au fost personal contractual, angajați pe perioadă determinată și care, la fel, nu au întocmit documente justificative, nu au bază legală pentru a li se plăti plata studiilor de masterat. În momentul de față se verifică situația cu studiile de masterat care au fost plătite de către Direcția Economică, de Serviciul Juridic, Contencios și Resurse Umane și urmează ca să se înceapă procedurile de recuperare a sumelor acolo unde ele se constată fără dubiu că au fost nelegal plătite. Clar. În perioada când erau în cabinetul președintelui. Fără discuție, atunci l-au făcut, dar nu știu detalii, acum nu vreau să intru în chestiunea asta de cancan, că nu știu, vă dați seama că n-am diplomele, nu, dar n-am diplomele lor, am dispus să se verifice documentele depuse, dar din câte știu până acum nu sunt depuse nici documente justificative, nici nu știu dacă le-au făcut sau nu le-au făcut, deci n-am încă o analiză concretă. Cum? Nu există. Deci nu sunt documentele justificative depuse, am dispus serviciului juridic, contencios, administrativ și resurse umane, împreună cu Direcția Economică, să facă toate demersurile pentru recuperarea banilor, sesizarea instituțiilor în drept să facă anchetele respective. Nu, ilegal. Asta e clar, e constatat. Legea nu le permitea să angajeze astfel de acțiuni. Mai mult decât atât, n-au depus niciun document prin care să justifice că s-au desfășurat acele studii. Dar oricum și dacă le depuneau, e ilegal. Da, există. Numai o secundă. Sunt, conform legii, pregătiri profesionale eligibile, organizate de ANFP, de diferite ministere, chiar de diferite universități. Dar legea nu prevede ca o instituție a cărui angajat ești să-ți plătească facultatea sau masteratul. Deci s-au angajat aceste cheltuieli în mod ilegal. Ca să fie foarte clar, mai mult decât atât, caz agravant, nu există nici un document justificativ a efectuării acestor studii. Păi asta nu știu eu. O să vă răspundă că îi aveți acolo cu nume, îi aveți cu nume și prenume trecuți în... Nu sunt. Păi de ce nu i-ați spus, domnul... Ia spuneți-le, domnul administrator, care sunt. Că pe urmă zic că eu să-i atac politic. Nu, vorbim de personal contractual în Consiliul Județean de vechiul mandat. Domnul administrator, cu nume și prenume, vă rog. Bun, este vorba de consilierii președintelui de la acea vreme, domnișoara Bolo și domnul Bogdan Rusu și doamna Carmen Haruță.